Caut-o, identific-o, conectează-o și cine cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea. Amalia pe Ramona. Am găsit-o la un mormânt, chiar de la începutul numărătorii am găsit-o la mormântul respectiv, plânge pe mormântul respectiv. Mi-a dat acceptul. Am perceput ADN predominant la ea, jupiterian, venusian și puțin uman. Ca și vieți mi-a dat 735 per total adunate, dar foarte multe conștiințe, adică în toate acestea a avut cât un licăr de trezire a conștiinței, după care și l-a inhibat înapoi. Am întrebat-o ce face la mormântul ăsta și îmi spune că aici este memoriul ei. Nu mi-a dat explicații mai multe, aici este memoriul ei, în care spiritul ei, care se află lângă ea, mi-a spus că a fost un călugăr tibetan foarte renumit. A fost un călugăr tibetan vindecător. Foarte mult timp după ce a decedat, foarte multă lume a venit la ea la mormânt. Iar energia ei A rămas acolo? A avut foarte multă energie acolo, dar mi-arată oamenii cum puneau mâna pe mormânt și la început, în primii 15 ani, era atât de puternică energia ei, încât cine punea mâna se vindeca de foarte multe boli. Dar, cum să spun, ca parte subliminală era conștientă de lucrul ăsta. Și o foarte bună, inclusiv acum, tinde să se ducă să mai energizeze corpul respectiv. Dar ea plânge acum pentru că a fost uitată, pentru că nu mai vine nimeni, pentru că nimeni nu se mai folosește de energia ei. Era obișnuită să fie importantă și să ajute oamenii. Era obișnuită să ajute, nu neapărat să fie importantă. Scopul ei este să ajute, scopul ei este să vindece, iar ea consideră că așa își face treaba cel mai bine. Are vreo Se consideră un deschizător de minți și de inimi. A venit cu vreun scop pe pământ când a venit? Să vindece. Să ajute. A reușit până acum? De foarte multe ori, spune. Bun, ea cât energia sufletului are la acest moment în corp? 68. Conștientizare cât are? 73. Super. Și n-a făcut nicio sesiune. Bine, am făcut ea alte practici, da, și-a ajutat, se pare. E în sămânța ei, spune spiritul ei. Îmi spune exact cum a zis, în fiecare dintre existențe a avut sclipirea de trezire. Dar și provocările mi-arată că au fost pe măsură. S-a încercat contramandarea ei, s-a încercat și de cele mai multe ori s-a reușit. Întotdeauna i-au venit provocări pe măsură, ca să-i pună la încercare sau la... să o testeze, da, să-i pună la încercare voința și capacitatea de înaintare și nu i-a reușit. Inclusiv acum se află într-o astfel de lecție, dacă putem să o numim lecție. Tot așa are un moment de sclipire, un moment de trezire. Bine, păi hai să vedem că mergem la subiecte atunci când ajungem la cordoane, că sunt legate mai mult de membrii familiei, subiectele ei. Am înțeles de unde vine, care este misiunea. Acum să vedem ce suferințe ceva ți arată o altă scenă sau mergem direct la contracte? Nu mi-arată ca și scenă, nu mi-a arătat-o ea, dar am perceput-o eu. La fel, a avut chestii de-astea de predicatoare, de instruire a vindecătorilor, de tot timpul a fost un fel de mentor. De ce s-a lăsat de meseria pe care a avut-o la început, în prima parte a vieții?
nu e benefică. Era tot pe dreptate, tot pe ajutat. Dar Nu era nu, pentru ea. nu poți să te duci să faci dreptate într-un țarc cu câini nemâncați, spune spiritul ei. Ok. A acționat corect atunci, da? Foarte corect. Hai să vedem ce spunea, ce contracte. Își cunoaște contractele, ce părere are despre experiențele Știe care cu primul om. Cu primul om, cu cine mai are, știe? Știe că mai are cu Iahve, știe că mai are cu Dracos și știe că mai are cu Anubis. Restul nu-și amintește să fi încheiat. Ea nu mai vrea să audă de religii de ceva timp, de câțiva ani. Bineînțeles, dar contractele au rămas valabile și Contractele n-a știut stabile. cum să le elimine, da? A știut și știe cum să le elimine, doar că nu are putere să facă lucrul ăsta, nu are suficientă convingere în esența ei. În esența ei crede că și contractele acelea au rostul lor și este un fel de recunoștință. Adică ea se gândește că a primit un fel de ajutor de acolo și acum e puțin îndoită în sinea ei dacă să le taie sau nu, dar putere să le ardă ar fi avut. Mai degrabă, dacă mă întreb pe mine la cum zice ea aici, i-a fost teamă de consecințe în caz că le arde și i-a fost teamă să nu facă ceva greșit. Bun, dar ea știe că, așa cum a fost ajutată de acești prieteni, aceste entități, acești prieteni o ajutau prin puterea ei? Da, Pentru că ea nu mai știa asta. să-și folosească puterea și ei îi luau ei puterea și o ajutau și îi spunea că este ajutor din partea lor ca să primească încă o cotă de energie de la ea? Știa... Nu, asta e fals, ce spui. Zice, te contrazice la chestia asta și spune exact așa. Mi s-a expus situația în care, când am venit aici, știam că mi se va șterge memoria, trebuie să-mi amintesc cine sunt aici, iar puterea mi-a fost inhibată. Iar zeciuiala era obligatoriu să o dau conform contractelor. Dar știe că prin puterea ei o ajutau? Îi luau din lumina ei, energia sufletului și puterea ei și o ajutau, că ei n-au putere să ajute? Ea știa, a înțeles asta? Asta întrebam. Știe chestia asta și a știut de la bun început, pentru că în energetic nu ai bani, în energetic ai energie, spune ea. Și ea a reușit să-și recupereze puterea cât de cât, energia sufletului, adică nu în puterea că... De fiecare dată a reușit și spune, drept dovadă, uite procentul pe care l-am acum. Păi de asta o și întreb, pentru că a fost destul de conștientă de ce se întâmplă în lumea nevăzută, ca să zic așa. A fost cu spiritul ei dintotdeauna. La nivel de subconștient, au ținut unul de altul. De asta nici nu au avut pierderi mari de energie și de asta n-au fost așa de atacați cum sunt alții? Mai degrabă aș spune că la momentul potrivit, spune spiritul ei, cum mi arată aici, în termeni energetici, mai degrabă a făcut contractele conștientă. Înțelegi? Adică a cam știut să se impună. Și să se poarte cu ei, ca să nu... Nu neapărat să se poarte, au știut cum să pună termenii. Uite, de exemplu, pe fiecare contract percep cât o singură chestie. La una e suferință, la una e inhibare, uite, la primul om percep neiubire. Dar neiubire, tot energetic, îmi arată două chestii. Nu se iubește pe ea și neiubire, simte și neiubire din partea celorlalți. Trebuie să-și câștige iubirea. Adică trebuia să-i combată puțin ADN-ul ăla venusian. Trebuia să îl mai percep încălcire. Și când citesc încălcire, îmi arată că toate drumurile ei, care nu sunt doar șerpuite, la un moment dat trec unul peste altul, pare mai degrabă ca niște noduri din astea, drumurile astea, nu atât de strânse, doar cât să te strecori așa până ele, dar trebuie să-ți dai seama să-i
să ieși din ele, care cum pe unde duci. Și deznădejde. Adică energetic îmi arată ca și când are proiecte, face demersuri, dar le face din deznădejde, le face cu greutate, le face cu teamă. Pornește la drum cu teamă și cu pași foarte, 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 foarte mărunți. Și știe că din cauza acestui contract? Da, știe. Bun, hai să mai cheme o dată toate contractele, să nu ne scape ceva și când număr până la 3, Ramona, chem să vină în fața voastră toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, din toate viețile, din toate timpurile și spațiile, când număr până la 3, să vină toți în fața voastră. 1, 2, 3. Acum. Și spune-ne cine. N-a mai venit nimeni. Hai să vedem. E primul om și mai cine ai zis? Am zis primul om, Iahve, ăsta cum îi spune, mi s-a extompat. Mi s-a extompat și știi de ce mi s-a extompat? Pentru că contractul i-l-a dat spiritului ei și a plecat. L-ai citit tu? Pe cel pe care l-ai citit? Am zis punctele, deznădejde la unul, încălcire la altul, neiubire la primul om. Probabil că era vreun reptilian, nu? Nu, era zeu important, dar și-a zeu. luat urma și-a luat tot. Bine, o să apară el pe parcurs când o să-i scoatem blocajele din corp. O să văd la conexiuni. Spiritul ei spune că important e contractele astea deja sunt la ele, dar cu Iahve și cu primul om are și cordoane energetice, plus are ritualuri făcute, atât vrăjitorești, cât și de religie, știi? Tocmai de aceea au rămas, că altfel, ținând cont că ne-au dat contractele și noi putem să le ardem, ritualurile îi ține pe loc. Și pe primul om chiar. Stai un pic înainte să le ardem. De ce are ea o slăbiciune față de Iisus? A avut, mă rog, când era cu religiile. Doctrină religioasă. Și a propovăduit l-a susținut cuvântul lui. Ea. A propovăduit foarte mult cuvântul lui. Adică inclusiv în viața aceea de budist, în momentul când spunea în numele lui, pronunța numele lui Iisus în sine al lui. Bine, păi facem un foc purificator, Ramona, și dai comandă ca toate aceste contracte să ardă, dacă nu mai e nimic de citit de acolo și de înțeles pentru ea. Ardem toate contractele pentru totdeauna din scoarță în scoarță și să-ți recuperezi toată puterea de la ei și toată energia. S-au ars? Sau să număr? Nu s-au ars, dar mă contraria și mă străduiam să iau urma lui care a plecat, pentru că deși l-am specificat mai devreme, e ca și când la mine s-a șters tot, după ce am mânat contractul și a plecat. Dar nu ai zis numele, cred. Ba da, sigur am zis 3. Ai zis 3, dar nu ai zis numele? Cred că am zis și numele, sigur. Dracos. Cum? Cum ai zis, Ramona? Dracos. Ai zis Dracos. Păi am zis Vezi reptilian că sau zis Dracos. Numele? Da, am avut de gând să zic reptilian sau Dracos și am zis doar reptilian. Vezi că da, corect, vezi că i-am zis numele și fii atentă. Știi de ce a plecat și și-a șters și urmele? E implicat în lupte. Ce lupte? Are lupte în astral, Dracos. Cu ea sau? Nu. E ca și când l-am luat, ca și când l-am luat din luptă, a venit, am mânat primul, că l-am văzut primul că a dat contractul, știi, ăsta era cu încălcire. A venit, a dat contractul și a și plecat, dar și-a șters urmele, știi?
Și, cum să spun, acum mi-a zis spiritul meu, că nu-l mai soma că e în lupte și s-ar putea să le enervezi și să acționeze după. Și că lasă-l în pace. Da, bineînțeles. Și de-aia nu mai îmi dădea numele deloc, pentru că strigându-l, automat el venea. Bun, lăsăm în pace, nu ne interesează, e treaba lui. Dar stai că... Dacă nu e ea implicată. Nu e ea implicată, nu, dar e în vizor umanitatea. Stai puțin. Dacă poți să citești ceva informații despre ce se întâmplă acolo în Australia, ar fi bine. Da, e în luptă cu atoranii. E, cum să spun, e ca și când ar vrea să-l dea jos pe ăsta. Privesc de foarte, foarte, foarte departe și spiritul meu spune exact așa, dacă te vei apropia mai mult, vei fi considerată partea războiului. Deci, în momentul când te duci să privești o luptă, inclusiv reporterii sunt implicați sau sunt omorâți. Din greșeală, din neatenție, dar în cazul tău, întotdeauna la chestia asta se va încerca tragerea ta ori de o parte, ori de cealaltă. Cel mai bine stăm cu minți în banca noastră și nu ne băgăm. Și da, atoranii de ceva timp vor să preia puterea aici. Pe pământ? Da. Îi îndeamnă și pe oameni să lupte împotriva ăstora, draconierii, reptilieni, nu neapărat, așa mai departe? Nu. E mai degrabă o luptă între ei. Nu zic că e o chestie... Rea? Nu zic că este neapărat o chestie rea. Dar e împărțită treaba. În sensul că oarecum cu ăștia ne-am obișnuit, oarecum le-am învățat modul. Ăștia alții, dacă vin la putere, e, cum să spun, pe lângă faptul că sunt și mai sobri, n-au emoțional, deci nu au emoțional nici ei, sunt de dreptate, adică gen își impun dreptatea, dar își impun dreptatea lor. În sensul că dacă, de exemplu, i-ai chema la un proces să te judece, ar pune dreptatea corectă. Fără suflet, fără implicare emoțională, fără să țină cont de suferințele sufletești. Corect, adică mi-arată spiritul ei, mi-a arătat chestia asta. Ceva de genul, într-o casă, un cuplu conjugal cu copii mici încep să se certe. La un moment dat, tatăl bate mama. Și mama, ca să se apere de atâta bătaie, să nu fie omorâtă, dintr-o dată, cum văd că se apără, dar l-omoară. Ajuns la tribunal, nu se ține cont de asta, femeia e pedepsită. Când în mod normal, pe emoțional, femeia oarecum a fost autoapărare. Și-a salvat copiii, adică la emoțional ar avea șanse de scăpare, la ăștia nu are șanse de scăpare. Da, ia vezi tu, ăștia lucrează la noua ordine prin religiile comasate? Nu. Aș zice mai degrabă că intră oarecum pe New Age-ul spiritual. Cu inteligența artificială? Că zici că n-au suflet. Nu. Nu le percep suflet. Nu spirit sau spirit colectiv? Sau cum? Spirit cu siguranță au. Spirit cu siguranță au. Adică nu sunt atât de... nu încadrăm neapărat la regresivi. Înțelegi? Asta e diferența. Sunt legați de războiul actual? Da, păi asta se încearcă deturnarea noi conducerii de aici, din Matrix. Deturnarea lor. Adică vor înlăturarea celor zeităților, nu neapărat a reptilienilor, înlăturarea zeităților aflate la conducere în acest Matrix ca să preie ei puterea.
Tocmai de aceea foarte mulți terapeuții spirituali, acum apar așa ca ciupercile după ploaie, impun ai văzut că fiecare crede că El are dreptate, că el deține adevărul adevărul. absolut, el e cel mai tare, el e cel mai Și ăștia sunt puternic, el e cel mai... ăștia sunt manipulați de atorieni? Așa percep. Deci nu neapărat manipulați, cât influențați, cât de cât. Prin egregoarele New Age-ului spiritual. Și mi-arată tocmai de aceea când vezi un terapeut care, toți ceilalți greșesc, veniți la mine că eu sunt cel mai bun, eu fac, eu nu știu ce, fix la ei. Și sunt destui care dau cu goarna în fiecare zi pe Facebook de corect. Nu mai vine și nu doar pe Facebook, telefon. Pe toate rețelele de socializare îi găsesc. Că ei dețin adevărul, că ei știu că ei pot să vină toți la ei, că toți sunt fraieri, toți sunt proști. Corect. Corect. Deci, da. Deci să știi că au început mă întrebam cine e implicat în forma asta în forma asta de comportament. De ce ei sunt? Atoranii, dar n-au implicare directă cu ei. Înțelegi? Au implicare în egregorul. Adică colectiv. Egregorul terapeuților mai degrabă. Nu e la colectivul umanității. Este un alt fel de colectiv ăsta, știi? alt egregor mai spiritual, să zicem așa. Corect. Mai elevat. Dar în momentul în care tu spui, eu sunt cel mai bun, eu sunt cel mai bun, veniți la mine, că eu vă rezolv, eu fac, eu dreg, nu știu ce, îi percepi imediat colegați în colectivul ăsta de aici. Am înțeles. În momentul în care percep unul care zice, ok, e posibil să aibă dreptate, o să verific informația și așa, percep neutralitate, percep o conexiune, cum să spun, care transcende egregoarele, merge undeva mult mai sus. Oricum puțin la sursă, da? Puțin la sursa pură. N-aș zice neapărat la sursa pură, cât aș zice la niște frecvențe mai degrabă de vindecare, dar sunt niște frecvențe care nu sunt nici neutre. Percep niște frecvențe mai înalte care, cum să spun, se ajustează. În sensul că frecvența respectivă poate să prindă o formă a ceea ce are nevoie terapeutul, știi? Dar destul de suavă, se pare. Bine, foarte bună informație, Maria. Unde eram? Am ars contractele? Am ars contractele și acum desfăceam ritualurile religioase și vrăjitorești care s-au făcut. Cu soții, cu nenuile, cu vrăjitoarele, cu tot ce a avut, dacă a avut. Biserici religioase din toate timpurile, toate religiile, cu botez, cu cununii, cu de toate. Da. Acum au plecat amândoi. Bun, s-a curățat tot și a recuperat energia de acolo. Acum hai să vedem ce blocaje are în interiorul ei, ce contracte, ce sigilii, ce implanturi. Nu și-a recuperat energia și uite, spiritul tău spune acum. Este foarte important să înțelegem o chestie. În momentul în care emiți un cuvânt, trimiți o energie. În momentul în care emiți un gând, trimiți o altă energie. E, cum să spun, un fel, cum interpretez eu, un fel de regula de 5 minute, știi? Ai trimis, ți-ai dat seama de el, ți-ai luat energia înapoi. N-a apucat să impacteze. Înțelegi? Care e mai puternic, energia gândului sau a cuvântului? Ambele. Nu face nicio diferență. Ba mai mult de atât, colegate e ca o bombă. Aia de Hiroshima, știi? Da. Dar în astfel de cazuri, în momentul în care tu trimiți că e contract, că e cordon, că e vrajă, că e... Tu trimiți energie, da, dai energia aceea, entitatea respectivă o consumă. Nu mai există. E o aberație, spune spiritul tău, să credem că contractele acestea au luat o energie și noi acum putem să ne recuperăm energia înapoi. Exclus. Energia respectivă e consumată. Poate ea să-și recupereze energia fiind liberă.
Corect. Mai degrabă Energia așa, am sufletului se înțeles. reface Dacă are prin capacitatea să se împământare, prin conexiune cu, să se cu sursa. recupereze. Corect. Deci eu când ziceam că își energia, recuperează cu energia, ea asta făcea. Nu o lua de la contracte și o recupera ea în interiorul ei. Când ardeam contractele. Sau sunt și cazuri când are energie în contracte și poate sunt să-și o ia. cazuri când s-a dat energie în continuu, știi? Și energia aceea, cum să spun, încă rămâne acolo la entitatea respectivă până o folosește pe aceea, dar imediat o poți recupera. Dar ce s-a dat vieți întregi sau ce ai dat acum câțiva ani la entități prin contracte de bunăvoie și așa, aia e mâncată, e folosită. Da, păi s-au hrănit ei, da. Corect. Probabil Pentru că ulterior, așa. Îmi spune spiritul tău că se face foarte multă confuzie când foarte multe suflete, foarte mulți pământeni cred că dacă au făcut anumite prostii și au dat energie acolo, ei pot benevol când și-au dat seama să-și recupereze energia. Spiritul tău spune că nu este adevărat și al meu îl aplaudă. Bun, încă o clarificare Adică importantă. spune exact așa, dacă voi aveți senzația că puteți să faceți prostii cu duiumul ca după aceea să ștergeți tot și așa, zice, nu există chestia asta, ci trebuie să ne maturizăm. Bun, faptul că ne putem recupera energia după ce ne eliberăm, nici nu ne mai interesează ce s-a întâmplat cu energia. Corect. Nu? Pentru că am dat la schimb, oricum. Ne-a făcut, Corect. că am fost noi fraieri și ne-au folosit ei puterea noastră și prin asta ne-au cerut energie, asta intră în regula jocului, probabil, știi? E frumos jocul, dar depinde din ce unghi îl privești, spune spiritul tău. Jocul acesta zice că e foarte... mi-arată ca un fel de puzzle, ci că îți trebuie IQ mare ca să înțelegi să rezolvi puzzle-uri. Să rezolvi puzzle. Corect. Zice că trebuie să fii deștept ca să poți să rezolvi puzzle-uri. Nu-l contrazic, nu fac puzzle-uri. Și în cazul ăsta îți place jocul, probabil. Când te pricepi să faci puzzle. Zice că e tentant, dar depinde, mi-arată unghiul din care privești și unghiul în care te situezi. Pentru că mi-arată acum spiritul meu, îmi trage ce spune spiritul tău, ca și când ai fi într-o mașină. Orică ești pasager, orică ești șofer, mașina respectivă mai are și unghiuri moarte pe care tu trebuie să le intuiești. Dar dacă te așezi undeva și ți-ai mai pus și o oglindă așa, tu poți să vezi unghiul ăla, dar îți trebuie IQ ca să poți să-ți poziționezi oglinda când să vezi unghiurile moarte ale mașinii. Bun, și apoi ai satisfacție dacă reușești să faci puzzle-ul. Dacă nu, vezi că nu poți să-l faci, poți să te retragi, să renunți la puzzle și să ieși din joc când vrei? Bineînțeles, nu poți când vrei. Odată intrat în joc, trebuie să stai până la final? Corect. Mi-arată spiritul tău spune că nu poți, iar spiritul meu mi-arată ceva de genul cum e la noi, obligatoriu 1-8, 1-12 clase. Ai intrat, n-ai voie să renunți. Te duci. Mort copt, te duci. Ai picat, nu ți-a plăcut clasa a doua, nu e nicio problemă, repeți. Și o repeți de atâtea ori până când la un moment dat ori te ia și te aruncă forțat să scape de tine mai sus sau mai jos, da? Dar de cele mai multe ori mi-arată că mai jos. Că nu poți să urci mai sus dacă nu ești. Mi-arată că mai jos, ca mai să sunt poți și să genii înveți care iar sar, baza. Da. Sunt genii care urcă. Sunt genii care sar, corect. Deci să înțeleg că viața asta până la urmă e o școală, așa cum se știe încă din vechime, nu e... Spune exact așa, altceva. este în Matrixul acesta, deși pare unul dintre cele mai rele, spune că am fi surprinși să aflăm că există un Matrix mai rău de atât. Iar aici este un fel de masterclass. Aici îți dai doctoratul, cum ar veni. Nu cumva a evoluat în timp și nu era așa acum mii de ani? A și evoluat și noi am evoluat, iar regulile jocului s-au schimbat, spune. Păi despre asta vorbim, că la momentul ăsta cred că da, așa este, un masterclass.
Adică dacă ești în generală, ai un tip de carte și un tip de informație de învățat. Dar deja dacă ajungi la facultate, regulile se schimbă, ai altă informație. Corect. Bun, foarte important și interesant, mulțumim de informații. Hai să... Scanare, dacă am ars contractele. Să vedem ce are Ramona de eliberat. Are la gât un fel de zgardă, care aici intră zgarda așa, intră așa și e un cui din ăsta cu găuri, care bagă un cui aici. A fost operată, parcă la gât azi. Oricum, nu o lasă să spună tot ce dorește după bunul plac. E exact ca și chestia aia, dacă are momente când le spune, dar dacă vede că deranjează, imediat o de la întors, ascunde. Știi? Legat de ce ziceai tu la început, da? Corect, ascunde. Bun. Pe o parte o ajută, pentru că se pliază după fiecare în parte, dar pe ea o închibă foarte mult faptul că nu spune adevărul ei. De teamă să nu deranjeze, de frică să nu supere, să nu fie exclusă, să nu-i se pună bețe în roate, are chestia asta. Asta face implantul de la gât. Să scoatem, de aici, aruncăm, da, așa, de aici. De aici și senzația că parcă câteodată o strângea ceva de gât, ca un aer. Îi scade de la ochiul drept ca un fel de boabă de piper, ca un fel. A zice mai degrabă ca un sâmbure de la de strugure mai mare. Asta o face să vadă tot timpul deznădejde. Asta o face foarte mult să-și pună întrebări din alea. Face o chestie și după aceea începe. Dar era mai bine să fac așa. Dar dacă făceam eu așa, acum e și așa. Dar dacă... Pune la îndoială tot. Îi oferă câteodată și usturime ochiul respectiv. Ba câteodată percep că parcă simte așa, în special de la jumătatea ochiului către colțul extern, un fel de, cum îi zice, poșghiță, zic bine? Ca o poșghiță, da? În tâmple, pe ambele tâmple are ca două ventuze. Asta îi provoacă câteodată disfuncția ale glandei celui de-al treilea ochi. Senzația aia o percep când vrea să respire sau când vrea să mediteze și dintr-o dată simte vârtejul ăla. Simte că îi conferă ca un fel de amețeală, și când respiră ca să se relaxeze, la fel îi perturbă cel de-al treilea ochi, ca să nu poată să aibă viziune, să nu poată iar dacă n-ar avea ventuzele astea, ar vedea destul de bine. Bun. Scoatem. Glanda pineală. Pe o parte este puțin cam palidă, să spunem, nu calcifiată, palidă. Pe partea cealaltă este destul de folosită, dar partea cealaltă prea puțin folosită. Deschidere foarte, foarte puțină a ceacrei coroană. A avut conexiune la sursă și a făcut de câteva ori conexiune la sursă, dar n-a putut să întrețină conexiunea asta la sursă. Influențele contractelor. Da, și au venit totodată buluc informații, n-a știut să le gestioneze, a crezut că face ceva greșit și o perioadă a renunțat. Da, sigiliu la inimă. Da, de mult n-am mai văzut sigiliul ăsta. Este un sigiliu în formă de clepsidră, în sensul că și are legătură cu iubirea, cu relaționalul. Da. Deci atât cu iubirea cât și cu relaționalul. Faza e că, cum să spun,
dau un exemplu, cunoaște pe cineva, deja se întoarce clepsidra, cunoaște pe cineva, nisipul începe să curgă, foarte, foarte repede începe să-i vadă defecte respectivului, nisipul iar curge. Are tendința asta de a-și dori mai mult apropiere dintr-o dată, în nisipul tot curge, deja se golește clepsidra și la un moment dat, e cum să spun, când se duce nisipul, pleacă și dispare și tipul. Dar ea deja rămâne cu întrebările alea. Dacă aș fi zis așa, dacă m-aș fi comportat așa, dar să o întoarce, da, era mai bine să aștept, da, rămâne cu chestiile astea. După aceea trece o perioadă, iar se întoarce clepsidra. Deci șicanele astea îi făcea sigilul ăsta. Corect, corect. Bun. Atât în iubire, pe relațional, cât și pe... Deci atât în iubire cât și pe relațional. Păi înseamnă că și cu serviciu tot de asta? Nu și-a găsit locul deocamdată? Corect. Bun. Și nu e de foarte mult timp implantat, adică e din viața asta implantat. Dacă Cine mă l-a întreb pus? pe mine, aș zice că după, Dracu l-a pus, aș zice că după vârsta de 27 de ani în sus. Da. De acolo și imposibilitatea de a-și simți și de a-și auzi inima câteodată. Și de a-și asculta, cum se zice, intuiția, cum ziceam noi. Intuiția emoțională, da. Intuiția emoțională, să ia decizii în sensul ăsta. Spune, Ramona, scuze. Zic, după divorț și am simțit atunci ceva. Da. S-ar putea să fi fost pus atunci. Îi scoate foarte multă energie stagnantă după mâini, de la umeri în jos. Îi scoate din sânul stâng. Nu sunt noduli, sunt mai degrabă 3 pietricele, dar sunt emoții stocate aici. Sunt emoții pietrificate. Aici aș zice mai degrabă neînțelegerea cu mama, cu bunica, cu maternul. Da. Acum mai le scoate. Paraziții din ficat îi scoate foarte mulți, toxine foarte multe din stomac, din pancreas și din splină. Rinichiul stâng mai mare și mai impunător, mai negru. Rinichiul drept mai jos puțin, energetic e o deplasare între ei. Mai jos puțin și mai mic. E diferență și de culoare? Da, stângul e foarte negru. Foarte multă energie stagnantă îi curăță dintre el. Ce emoție are acolo? Ce programe are acumulat? Frică de viitor. Da, las că îi scoate în porn. Indecizie îi mai scoate. Frica de schimbare o scoate de aici. Ok. Vezi ce mai are. S-a încercat hibridarea ei. Ok, curăț eu exclud ce este aici. Cordoane cu ceva dacă mai este. Da. Ok, cordoane sexuale, cordoane nu. Cordoane legate și colegate în chakra ei sacrală, dar și în chakra ei rădăcină. Din toate viețile și cu copiii și cu tot. De foștii parteneri, percep. Și după tălpi mai scoate niște energie stagnantă.
dezechilibru chakra rădăcină, chakra inimii, chakra gâtului. Ok. Al treilea ochi și coroană. Bun. Vezi frici dacă are. Da, îi scoate vinovăție, regret, frică de schimbare, rezistență la schimbare, neiubire, nefericire, nemulțumire, resentimente, dispreț, scârbă, rușine, frici mai multe de a vorbi, de a comunica, de a acționa, frica de boală, frica de moarte o scoate, nedreptatea, comparația. Neputința. Nu-i scoate neputința, îi scoate în schimb mila, tristețea, după peste tot le scoate, vina, iar suferința, dezamăgirea, umilința, rana de umilință o scoate. Asta tot se deschidea, ieșea puțin, iar intra, iar se deschidea, iar ieșea puțin, iar intra. Eu scoate, nu o scoate total pentru că trebuie să o mai conștientizeze. N-a conștientizat-o, a îngropat-o, rana de umilință ea. Păi asta i-a adus ceva urmări, cred, da. Și rușinea. Rușinea o scoate foarte mult de la abdomen în jos. Și conflictul de separare, tot așa, de la abdomen, cu ficat, cu rinichi în jos, cu zone genitale, cu picioare, cu tot. Da. Orgoliu și ego, vezi? Ego e destul de firav. Destul de firav. Orgoliu, nu. Nu îi scoate orgoliu, îi scoate mândria. Și o scoate din gât, din stomac și din vezica urinară. Gata. Bine, foarte bine. Acum să vedem și linia de potențial sau liniile de potențial de suferință, dacă are. Încălcite. De fapt, una neagră încălcită. Fără direcție. Da. A fost destul de perturbată de contracte. Acum să curețe cu lumină, să strălucească, să dizolve tot cu nouă înțelegere și să spui, Ramona, acolo tot ce-ți dorești tu, relație cu partener, relația bună cu copiii, cu mama, cu sora, cu un job compatibil să-ți găsești pe o cale cinstită și dreaptă, pentru binele tău suprem, să fie compatibil cu tine și tot ce-ți mai dorești tu, casă și restul de puncte o să le spunem mai încolo. Deconectare de la egregoare conștiințe colective astrale inferioare, entități și câmpurile lor între timp. Da. Și acum hai să chemăm persoanele din viața ei cu care a avut contacte de când s-a născut până acum, să curețe cordoanele, inclusiv mama, sora, vrea să știe dacă a avut, ce zicea, tatăl, așa e decedat. Nu e, tatăl e venit la transgenerațional. Da. Relația cu mama vrea să știe, dar și cu tata, da, cu sora, dacă au misiune împreună vrea să știe, dacă și sora are aceeași misiune. Au fost karmici, sunt pe completare, observ. Sunt pe susținere. Dar cum să spun, e o susținere în sensul de o susținere complicitară. În sensul că am perceput
pică sora, ea o ridică. Pică ea, sora o ridică. Ajutor reciproc. Corect, de complicitate. În schimb, mama e ceva de genul, a învățat-o să-și activeze energia masculină. Mama pe ea. Prin comportamentul mamei, percep că a învățat-o să se descurce singură. Și îmi spune exact așa, are momente și are scăpări când, cum să spun, a perceput-o ca fiind genul de femeie care ea se simte completă lângă un bărbat. Și spiritul meu spune comportamentul ADN-ului venusian, care dorește legătură în cuplu, se completează. Venusienii întotdeauna își caută și sunt foarte strânși și în legătură foarte strânsă cu partenerii. Dar aici ea avea nevoie să-și inhibe puțin ADN-ul ăsta, catenele astea venusiene și să-și scoată puțin energia masculină. Pentru că altfel ar fi picat foarte mult în depresie, ar fi fost scăparea aia, iar provocările alea ar fi învins-o. Era nevoie deci să rămână singură ca să-și folosească energia masculină, zici. Corect, ca să-și o potențeze, pentru că la ea energia masculină era foarte inhibată. Tocmai de aceea. Să baza pe bărbați, că de asta își dorea să aibă o pereche. Tocmai de aceea și tatăl a, cum să spun, s-au nimerit cum ar veni tanti pe mandi, știi? Și tatăl a plecat exact când trebuia să plece. Ca să o lase pe ea să se bazeze pe... Corect. Bun, s-a înțeles foarte bine. Secrete de familie, dacă are pe linie maternă-paternă. Nu percep. Deoarece, zice, bănuiește ea că are blocaje financiare din această cauză. Nu are nicio legătură. N-are, da? Aș zice mai degrabă blocajele financiare pentru simplu fapt că în subconștientul ei au fost programe foarte adânc înrădăcinate de lipsa paternului, de lipsa sprijinului, de lipsa susținerii, de lipsa fundamentului. Tatăl e societatea, tatăl e matericul, tatăl e materialul, știi? Și relația cu copiii vrea să știe, dacă au fost karmici, dacă... Se cunosc, dar în completare. Și cea mică e în câmpul ei? Da, e foarte frumoasă asta mică. Și e foarte dulcică, e foarte... Deși îmi dă senzația de pisicuță la exterior, în interior percep că are puțină, nu neapărat furie acumulată. Nemulțumire? Are momente când îi se inhibă nervii, izbucnirile. Probabil cineva îi spune că... din când în când? Nu percep că le... Nu le manifestă? Nu percep că le manifestă, dar e, cum să spun, parcă cineva din jurul ei, când vrea să se revolte și să spună nu-i frumos să te comporți așa, tu ești fată, tu trebuie să fii elegantă, tu trebuie să asculți, tu trebuie să fii cu minte. Și chestia asta, cum să spun... Și inhibă, da. O să-i scadă foarte mult încrederea în sine și ego. Așa, per total, ți-am zis, ca și îmbrăcăminte, e o dulcică, e o frumușică, e o cochețică, e o prințesică, știi? Și energetic e bine? Da, o percep foarte frumos energetic. Foarte frumos o percep energetic. Și băiatul? Dar... Da. Stai să termin cu fata. Dar fata, cum să spun... are nevoie să fie lăsată puțin să se exprime, măcar față de membrii familiei, măcar față de mamă. Și inclusiv dacă are izbucniri, dau un exemplu, la școală, la grădiniță, la așa, mama să o susțină, mama să-i caute, să-i înțeleagă dreptatea ei, să nu mai fie inhibată. Astea cu nu-i frumos, nu știu ce, o face să-i scadă încrederea în sine foarte mult. Să simte ea că e susținută în exprimare. Băiatul percep că a perceput a luat de la mamă
datoria față de neam, îmi vine să zic. Loialitatea față de neam, iar îmi vine să zic. La fel, niște regrete cu tata, dar nu știu dacă e neapărat regretul lui de tată, cât e mai degrabă preluat de la mamă. E insuflat într-un fel sau altul. Dar așa, cum să spun, ca și comunicare, ca și comportament, nu, se sprijină foarte bine în energetic. Vezi, da. Au nevoie de puțin mai multă libertate copiii ăștia. Nu știu cum să spun, cum să mă exprim. S-a stat cu ochii pe ei. Nu neapărat de asta cu ochii pe ei, li s-au insuflat o... S-a stat cu ochii pe ei și au simțit presiune, probabil. Cum să spun? Ca și cadru familiar, îl percep foarte blajin, îl percep foarte blajin, dar rigid. Deci să ne înțelegem, blajin, dar rigid. Nu le percep lipsuri, la cum îmi arată aici Da, mă, li s-au impus niște reguli. Li s-au impus, mă rog, niște reguli, niște o conduită, da, familiară. Corect. Foarte bine spus, conduită, da, conduită familială, o anumită conduită da. în familie. S-a înțeles. Bun. Vezi, tatăl, dacă vrea să-i transmită ceva, cum este, dacă e bine, cum arată? E încarnat. A murit foarte tânăr, da? E încarnat. A zis ceva de genul, e bine așa cum e. Nici mai mult, nici mai puțin. E bine așa cum e. Și îl percep foarte mândru de ele trei. Acum. Îl percep foarte mândru. Adică are un râs din ăla așa, cum ar veni, îmi vine să zic, pe sub mustoții. Adică de soție, de cele două fiice, da? Corect. Dar și de nepoți. Bun. Știe de ei. Îți dă amănunte unde e încarnat și cât are? Bine. Să curețe cordoane cu toți, să transmită informația, să le spună că toate valorile se află în sufletul lor și cu cât sunt mai atenți acolo, cu atât reușesc să-și recupereze la un moment dat toate valorile, toate capacitățile, libertatea, puterea de a iubi și să comunice cu sufletul și cu spiritul lor permanent. Oriunde s-ar afla. Da, ambele direcții s-au curățat și s-au, da? În schimb, uite, dacă vrei să încadrăm la secrete de familie, deși nu încadrez la secrete de familie, mai degrabă la fapte. Foarte mulți pe transgeneraționalul ei, foarte mulți care și-au însușit atât case cât și lucruri care nu le aparțineau. Aici înțelegi? Da. Corect. Ceva. Să transmită informația că aceste comportamente nu aduc beneficii în viitor generațiilor următoare și că e bine să renunțe la ele, să se șteargă, să se anihileze, să-și ceară iertare pentru tot ce a făcut. E un bonus mare în următoarele lor experiențe. Și tot ce mai dorește ea să le transmită, să curețe cordoanele cu toți. Le-a cerut iertare. Așa. Da. Bun. Nu știu dacă înainte să tăiem cordoanele să întrebăm de casă. Nu, lasă când curățăm casa. Să vorbim despre de ce nu-și poate vinde casa. Bun. Să taie cordoanele cu toți și să chemăm spiritul ei. Au mai fost tăiate cordoanele cu transgeneraționalul, văd. Da, am mai făcut ea niște exerciții de ale din altă zonă și se pare că a reușit. De s-a și trezit, s-a și menținut în energia asta.
Bun, au tăiat cordoanele. Da. Hai, Ramona, să schimb spiritul, să-l percepi, cum facem noi în fiecare sesiune, atunci când ne amintim, că mai se întâmplă să și uităm. Să schimb spiritul, să-l percepi, să-i spui să te atingă pe undeva pe corp și să-l simți. Și dacă îl simți, dai drumul la microfon și ne spui, dacă nu, continuăm. Nu e nicio problemă. Am simțit mai, mai, mai de mult. Unde te-ai atins acum, Ramona? Aici, deasupra frunții pe care m-am prins. Ok. Închide microfonul acum. Amalia zice că a simțit deasupra frunții. Da, pe cap, n-am auzit-o pe ea, dar pe cap a atins-o. Ok. Conexiunea cu energia pură a Pământului. Acum, Ramona, îți imaginezi două fascicule de energie din centrul tălpilor tale care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, cu care te conectezi acum cu iubire, cu mulțumire și recunoștință față de tot ceea ce ți-a oferit Pământul în toate experiențele tale până acum. Și cu această frecvență te întorci înapoi, te încarci, da, te întorci înapoi și te umpli de această energie în toate celulele tale, în toate câmpurile tale, până în creștetul capului. Și din creștetul capului vorbești cu spiritul tău să te conecteze cu energia pură a sursei de unde ai venit, să-ți caute matricea originală, cu toate calitățile, valorile tale, să ți le amintești atât cât e posibil. Să ți le amintești. Voința ta, puterea ta, încrederea în tine, iubirea față de tine, libertatea pe care o ai și toate capacitățile și talentele și valorile tale cu care te întorci acum înapoi și te unești cu restul energiei sufletului tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și să vedem dacă, nu, în primul rând, dacă era conectată cu Pământul și cu sursa, Maria. Da, avea conexiune, dar nu atât de groasă. Că spui că ne-ai spus la un moment dat că a fost cândva conectată bine cu Corect. sursa. Bun, integrarea celor trei părți? Inimă. S-a făcut acum, da? Da. Bun, hai să vedem, extindem energia și curățăm și câmpurile, ștergem orice urmă, orice amprenta a trecutului, a programelor, dacă este cumva, și le reechilibrează astfel încât să constituie protecție totală și permanentă pentru ea de acum încolo, câmpurile, și vrea să știe casa de la București, apartamentul, de ce nu poate să-l vândă, de ceva timp se străduiește, ea fiind plecată din localitate în alta, unde vrea să-și facă o casă la curte. Ce se zărește în zona asta? Reușește, dar dacă nu mai activează îndoiala, oricum eu aș face o curățare la casa, apartament? O curățare la apartamentul ăla, dar cum să spun, mai degrabă numerologică. E ca și când energia locului respectiv încă are nevoie de ea. Are o legătură, cum să spun, parcă nu și-a încheiat treaba cu casa aia, cu apartamentul ăla. Îngerul casei are? Spiritul casei. Spiritul casei, pardon, scuze. Are. Are, dar nu are legătură cu problema cu nodul ei, da? Nu. Așa, mai are nevoie de ea acolo, nu și-a încheiat treburile și oricum dacă mă întreb pe mine la cum o percep și ea, este foarte atașată de apartamentul respectiv. Și cât timp are și activează atașamentul ăsta excesiv față de apartamentul ăla, n-are cum să permită altui cumpărător să vină. Adică atunci când nu te înduri să-ți dai o casă, înseamnă că ai probleme în a o vinde, este? Am înțeles bine? Pot Uneori, să fie mai multe
probleme în Aha. situația asta, dar în cazul ei nu și-a încheiat treaba acolo și mai este și atașamentul excesiv față de casa aia. Are niște amintiri foarte atât urâte în casa aia, cât și foarte frumoase. Bun, și dacă își curăță acum apartamentul ăla? Îl curățăm, dar tot rămâne vibrația care e în contrast cu vibrația numărului casei care e în contrast cu ei. Bun, despre asta vorbim apoi. Acum să curățăm casa cu toate obiectele, cu toate energiile stagnante sau conflictuale din pereți, din lucruri, din toate zonele și vezi dacă sunt Nu are portale. portaluri. Nu. Bun. Să șteargă tot, să curețe tot, să pună acolo energie pură, de vibrație înaltă, care să anihileze toate blocajele pe care le are, toate programele care îi împiedică dorința ei de a o vinde, pentru că probabil are nevoie de bani și își dorește să o vândă, dar iată anumite emoții. Casa oricum va avea. E pusă foarte aproape pe linia de potențial, deși nu prea spun ce e pe linia de potențial, dar e destul de aproape pusă pe linia de În potențial. localitatea în care se află acum, zici, da? Nu în Casă. București. Casa la curte. Și-a pus. Ok. De ce casă? Dar nu mi-arată locul. Am înțeles. Bun. Da, să aibă încredere, că cu încredere se rezolvă totul, ai zis. Bine. Deci cu curățarea și a casei în care locuiești acum, cu fetița. Ambele le-a curățat. Așa. O mașină, nu știu dacă ai de curățat, am uitat să te întreb. Și alte spații, locuri de muncă pe unde te duci sau ceva. Am mașină. Personală, da? Da. Hai să curățăm și mașina, Amalia. Și cam atâta. Energie stagnantă. Da. Bună. Robinetul abundenței, să vedem cum arată acum. Și ce recomandări îi face? Cu cât exprimă mai mult ceea ce simte, cu atât curge. Deci să ne înțelegem, curge. Nu-i percep deloc blocaj pe financiar. Deci el curge, dar cu cât nu exprimă ce simte, cu atât percep că fluxul se îndepărtează, curge pe lângă ea. Dar când spune ce simte atât față de ea, cât și în fața celorlalți, percep că îi pică fix în buzunarul stâng. Banii. E bine? E foarte bine, da. Dacă îi pică pe inimă, cum ar veni, îi pică pe emoțional. E legat de emoțiile care trec la inimă. Ce se întâmplă dacă întrevezi ceva cu CV-urile pe care le-a plasat ea în diferite locuri? Are rezultate. O să aibă rezultate, da? Da, mulțumitoare? o să aibă rezultate foarte frumoase chiar. O să aibă fix rezultatul care este perfect pentru ea din multe puncte de vedere, spune spiritul ei. Super. Asta una la mână și a doua la mână să nu cumva să pună îndoiala. Ea și-a depus CV-urile să aibă încredere că rezultatul cel mai bun și cel mai optim pentru ea va veni. Să nu pună frână mentală. În sensul că mă duc acolo, că acolo știu eu că e bine, că acolo îmi place, că acolo nu știu ce. Nu, pur și simplu, ea și-a depus CV-urile să știe că și ba chiar să-și spună cel mai bun loc din toate punctele de vedere pentru mine, ăla vine la mine. Și aia se întâmplă. Foarte bine. Păi gata, cât s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 89%. Metabolizare? Îi crește. E în creștere, da? Pentru că îi crește. se pare că metabolizare e foarte receptivă, da. Are 8 zile. Acum să deschizi un pic microfonul, Ramona, și să ne spui cum te simți, dacă ai perceput ceva, dacă ești mai bine, mai rău, rămâi acolo. Sunt mai bine și simt o ușurare pe piept și bucurie și mai multă încredere.
și așa parcă mi s-a luat un văl de pe ochi. Ai început Da, să înțelegi mai bine, da? Da, da, și cumva tot ce am auzit a venit în completarea a ceea ce eu simțeam și de multe ori îmi spuneam, băi, îmi tai craca de sub picioare. Și este exact ce zicea Amalia legat de această neîncredere. Adică tu mi-ai pornit un drum cu încredere înainte. Da. Mhm. Bun, deci te-ai regăsit în descrierea Da. Mariei. Da, în tot. Bun, ne dai acceptul de publicare? Da? Mulțumim. Mai ai întrebări, nelămuriri? Nu mai am nelămuriri. Puțin așa m-a uimit când mi-a zis de atașamentul de casă. Așa. Nu, pentru că nu simt că sunt atașată. E o casă frumoasă, dar eu abia aștept să dau pe la etajul 4 și atât m-am săturat de cărat bagaje la etajul 4. Dar mă simt foarte bine și vă mulțumesc. Păi se pare că s-au curățat și acele emoții, atașamente și s-ar putea să, în subconștient pe care nu le sesizai și s-ar putea să... Chiar, Amalia, dacă întrebi, e posibil acum în noua energie să o vândă repede, târziu, ce ți apare? Nu mi-apare nimic. Nu ți apare dacă o vinde sau nu? Dar și-a pus-o pe linia de potențial să o vândă măcar. Este pusă la vânzare, bineînțeles, da. Dar asta nu înseamnă că o să spun eu că o vinde în 3 luni. Bine, atunci să-ți mai propui acum încă o dată, Ramona, să o vinzi la timpul potrivit, când e bine pentru tine, în condiții optime, la un preț acceptabil și benefic pentru tine și tot ce-ți mai dorești tu. Acum, cât încă mai suntem aici și acum, așa, și să ne anunți și pe noi că sunt curioasă să vedem ce ai făcut. Bine, închidem aici. Vă deconectați. Te-am întrebat de acceptul de publicare, ne l-ai dat, da? Vă deconectați. Vă deconectați de tot și de tot.